executat mult mai bine decât la început. Cred că mulți s-au deschiețat nițele. Puteam să fac mult și publicul, Răzvan, am jurat după primele robote de aplauze. Are o primă specială, una, 3, 2, 1, pentru public este tot ce vedeți în seara asta la București. Este Republic Fighters Exhibition Show. Până se mută covorul roșu și asta e cea mai bună metaforă a serii, Răzvan. Covorul roșu pentru vedetele noastre din seara asta. Vreau să ți prezint pe fiecare parte.